așa mai sunt și în sus. Seama că nu... Ce? A, nu, în sus... Nu, eu zic că... Cum ne întoarcem? Tot pe aici. Doamne! Și merge, da. Ia dreapta de volan. Nu-mi place că sunt de tot de... Așa, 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 dreapta. Eu asta zic, că ne toate, că voi fi bine. Că și noapte... Deci el un voi, eu zic că ne Mai e rău până acum. Nu. E rău, eu știu, gata, lasă, eu știu. Să băgăi într-o hoagă de asta Ia de... acum... Să ținea de capul. Vino și tu, Miru, să-l ajut tu. Întoarce. Nu știu dacă poate el ia, încearcă și tu. Bă, mașina, ală să ne întoarce, bă, lasă-mă. Bă, să ia dreapta, că urcă aici. Dacă cum are că a venit apă. Nu-i rău. Și pe jos e greu. Gire mie picioarele, cred că pramă. Aia de da, bravo, bravo. Ia un pic dreapta de volan, ia dreapta atât. Acum ia așa. Asta vezi. Ia cu dreapta. Dă-i, dă-i, Ia cu dreapta. Hai că acum să termină șansa. Ia cu dreapta. Doar cu dreapta, dreapta. Alaltă dreapta. Așa, dă-i, asta da, gata, dă-i, că merge. Îți dai seama, săracul, ce știe el să mai facă, că noi toți